Azi e ziua Renault-urilor. Ăsta abia a venit, ăsta se livrează și mai trebuie să-l filmez și pe ăsta. Am o grămadă. Până atunci, 2019 diesel, automat și puteți să-l cumpărați în rate. Mașina pleacă de la noi cu garanție și revizie înainte de predare. Bineînțeles că motorizarea este diesel de 1.5, nemuritorul 1.5 diesel, interior piele combinat cu textil, scaun șofer fără probleme. Ba nu, uite, are aici un mic defect. Da, mai sunt și bubițe, nu sunt toate perfecte. 169.000 de kilometri, volan piele, navigație, cameră pentru marșarier, climă pe două zone și uite că avem și un selector pentru modurile de condus. Și hai să vă mai arăt încă ceva. Keyless Go, Keyless Entry, anvelope Michelin All Season într-o stare decentă și faruri LED Pure Vision de la Renault. Mașina puteți să o cumpărați la aproximativ 16.000 de euro și nu uitați că puteți să o cumpărați în rate, fie că lucrați în țară sau afară.